Ne aflăm pe strada Tinereții din orașul Rezina. Contrar denumirii, locuitorii străzii, majoritatea, sunt pensionari. Drumul este inaccesibil pentru mașini, iar ambulanța nici nu se apropie de poarta pacientului. Ambulanța, câteodată poate să numai în dealuri, numai în vale, nici nu se ridică, e strașnic. Poate să moară la om pe loc și nici nu se mai ridică. Când soția a născut, am chemat salvarea. Ne-a spus, o zis că unii dintre ei, ne-a spus strada Tinereții, o zis că luați și soția, acolo și veniți în vale. Ei nu-ți dau drumul pe drum, că drumul e rău. Aducem mortul și apoi scoatem necas pe glod mare și îl scoatem și mai departe, înconjurăm o bucată de rezină și ducem cu mormântările. Noi nu vrem asfalt. Noi nu vrem, mai e ca așa, niște teatru să ne aducă, să ne îndrepte și gata. Mai mult au de suferit pensionarii și invalizii, aceștia fiind majoritatea locuitorilor străzii Tinereții. Pe drumul ăsta eu de 2 ori piciorul ne l-am frânt. Și eu sunt bolnavă cu sahăr și eu dacă picioarele ne calc pe partea, ori le frâng, eu pot să primească o gangrenă. Deși spun că au cumpărat piloni de electricitate din banii proprii, oamenii se revoltă că drumul și așa inaccesibil rămâne de 10 de ani în întuneric. Cel mai mult i-a revoltat un articol din ziarul local care scria că strada lor ar fi fost iluminată. Unic, ei nici nu au fost nici de gând de lumină pe strada aici. Dar e scris în ziar că ne-au pus lumină. Domnul primar, așa au spus, cumpărați-vă lumânări că noi nu avem de unde trage lumină. Și au bătut cu pumnul în masă și au zis, ieșiți afară. Avem copii mici, la grădiniță, la școală să duc, ei vin la ora 5 întuneric. Cum să-i aducem noi? Drumul ăsta e glodos, nici nu poți să mergi, nici nu poți ieși din o gradă. Acum 30 de ani, strada este spălată de apele care vin din oraș. De aceea primăria a alocat peste 62.000 de lei pentru construcția unui canal de scurgere a apelor de aici. Construcția a fost finalizată, dar oamenii spun că nu au văzut pe strada lor să fi fost aduse materialele de construcție descrise în devizul de cheltuieli. Ei au cerut primarului socoteală despre banii gestionați de serviciile comunal-locative. Domnul primar atunci au spus că între asta sumă merge și drumul. Uite, vă rog, spuneți-i să bărdiuri făcute de amu, ele doar zbău, ele nu sunt făcute amuia. Locuitorii străzii Tinereții spun că de 10 de ani bat la ușa primăriei. De atunci s-au schimbat 3 primari, dar niciunul nu și-a onorat promisiunile. Îmi depuneți o cerere. Eu trimis specialist să fac o grupă, o trimit la fața locului, vine la fața locului să apreciază acolo și lucrul s-a făcut, s-a finisat sau nu s-a finisat, facem o control, volumul de lucru care a fost trecut la pierdere, dacă într-adevăr este așa, și ne întâlnim, discutăm și cum procedăm mai departe și cu privința drumului vostru, cu lavarea cu drumul. Între timp, locuitorii străzii Tinereții din orașul Rezina continuă să acopere gropile cu cele nemerește și să aștepte ambulanța la marginea drumului. Angela Zaharova, Alexandru Zaharov, fiți la curent.